review este la mea de la canal. Astăzi vreau să vă arăt un slime care încă e în lucrare, dar nu știu dacă va ieși sau nu va ieși. O să fac un video cu rezultatul, dar până acum vedeți că este fluffy și să vi-l arăt. Acesta este. Este pe cameră se vede un fel de alb, dar în realitate este verde. Un altă de verde, verde cu alb, care nu e amestecat. Cam așa, dar am încercat să-l salvez și cu bora, nu a ieșit, deci. Acum am încercat să pun eu niște apă într-o gelatină care salvează, care pește și eu acum aștept să se dizolve și aștept să o punem asta. Mai trebuie să 10 minute și acum pot să-mi joc cu lingura, că în mână, uitați, un degetul se lasă pe mâine. Hai să vedem. Ok, deci mi-am spălat. Scuzați-mi părul, dar mi-am prins o codiță ca să stea plătit, ca să stea, Doamne, ca să stea plătit, ca să stea, cred că am părul, nu cred, adică, cum știți voi, pentru că eu nu stă pe capătul limbii, dar nu știu cum să zice, Doamne. Eu l-am așa, cum îl vedeți aici. Eu nu l-am, cred. Deci când e... Ok. N-am gustat să știi, n-am gustat, trebuie să mă duc până la mama. Puteți face și voi acest gen de slime cu doar sapun lichid. Duceți-vă pe canalul Betel Club și acolo veți găsi rețeta. Dacă v-a ieșit, lăsați-mi un comentariu și lăsați-mi cum l-ați făcut și voi. Eu acum mă iau după rețeta de Betel Club, dar văd că e și asta. Spumă. Acum încep să salvez, v-am zis, cu ora. Nebunii, dar acolo nu este. O să încerc să salvez și cu persil după filmarea asta la... Cred că se fac albastru. Nu știu cum fac, dacă se fac albastru. Și eu am pus mâna pe lângărița imordare și acum sunt lipicios. Dar trebuie să se amestec la asta. Și încerc să fac și bule, uitați-vă. Da, nu vedeți. Da. E o bulă. Încă una. Bule din bancuri. Da, deci de pe margine am luat atâta. Pleacă bă! Așa, deci de pe margine am luat atâta. Și încă mai iau. Pe cameră se vede un fel de alb, dar în realitate este verde, dar nu prea se vede verdele. Dar dacă mai pun puțin sapun, și o să încerc să mai pun și sapun, dar nu lichid din celălalt de la sapun. Bine, nu știu cum să zic, dar e de la micu așa, nu lichid. Și să încercăm. Zici că e copă. Da, acum se face la prăjituri.
Mereu îmi vine să cânt melodia asta când fac slime, dar nu știu ce. De ce să vă mai fac un video cu rezultatul dacă mi-a ieșit sau nu, dar până atunci nu uitați să dați like, share și subscribe și un follow pe Instagram. Pe mine mă cheamă Bianca Georgescu 74, puteți să mă găsiți pe Instagram și puteți să-mi dați un follow. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!